Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul să-ți transmită. O să vedem așa: pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra verde. O să te rog să alegi intuitiv. Poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru o altă persoană, un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani. Poți să asculti și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii care este cea mai potrivită variantă pentru sufletul tău. Începem cu numărul 1, piatra galbenă. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletelul tău, gratuit, găsești cu drag pe noua aplicație de tarot care îmi poartă numele, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. E absolut gratuită utilizarea ei și oricând ai nevoie de o ghidare, mă găsești acolo. Vezi ce gândește, ce simte omul din mintea ta, vezi numărul norocos, culoarea norocoasă și tot ce îți trebuie. Hai să vedem. Numărul 1. Ok, a început citirea numărul 1. Aici sunteți într-o nouă etapă a vieții sau... văd aici o supărare, o boală, o problemă care durează de foarte mult timp. Da? Și văd aici un prieten care ți este alături. Poate este un prieten care a suferit în viața sa sau poate este o persoană care a fost abandonată. Mai pot să văd aici și faptul că ești într-un moment în care știi foarte bine ceea ce îți dorești, știi foarte bine încotro să te duci. Da? Însă ce văd, repet, văd persoane foarte bune în jurul tău, care îți sunt alături, care te ghidează, care te iubesc. Pentru tine mi-a ieșit copilul, deci poate este o perioadă în care te concentrezi mult pe copilul tău, asta cei care aveți copii. Poate este vorba și despre copilul tău interior. Copilul ăsta poate să însemne și un moment în care tu ești foarte inocent, iubăreț sigur pe tine, poate să fie și un moment în care vrei să încerci ceva nou, vrei să faci ceva nou cu viața ta, poate sunt oameni noi care, știu eu, au apărut în jurul tău. Și să vedem acum și clarificări. Ce e cu acest nou început? Sau noutăți? Ei, văd aici o persoană cam vicleană, da? Cineva care te laudă, te onorează, cineva care îți dă cuvinte frumoase. Da? Însă, în același timp, văd eu un noroc și o pagubă. Deci, aici tu ai un noroc printr-o pierdere în legătură cu acest nou început, în legătură cu această nouă persoană. Pentru casă, dorință, deci tu îți dorești ceva foarte mult pentru casa ta sau poate să fie o persoană din casă și din familie care te dorește, care vrea să se apropie mai mult de tine. Poate este și un moment pasional pe care îl ai împreună cu partenerul tău. Să vedem pentru casă ce spune și tarotul meu. Ei, pentru casă... văd aici niște noutăți plăcute pentru tine, dar și niște piedici. În unele cazuri e ca și cum pui stop unei dorințe, pui stop unei perioade în care poate ai trăit așa la plus infinit ceva. Pui capăt, nu știu, unei aventuri, unei pasiuni, unei situații care ți-a plăcut sau poate chiar îți place. Mai vreau o carte. Te dorește cineva pentru casa ta. În curând, un bărbat matur, este un bărbat aici puțin supărat, deci poate este o persoană cu o experiență de viață, cineva căruia îi pare rău după o pierdere, poate cineva care a pierdut ceva recent. Da? Dar văd și o persoană puțin tristă. Hai să vedem. O scrisoare. Deci aici în curând tu primești o scrisoare, un mesaj, un e-mail, o veste de la acest bărbat. Da? Poate să însemne și o veste de la o instituție publică. O bucurie mare. Deci este o veste cu bucurie mare pentru tine. De la această persoană sau de la această firmă, de la această instituție. În viitor,
Căsătorie, avem aici și căsătoria asta, să știi că, nu știu, poate să însemne și cu o discuție pe care o ai împreună cu o persoană privind o căsnicie. Sau poate ai o discuție cu cineva privind o înțelegere pe care o faci. Da? Faci o înțelegere cu cineva. Uite, hai să ieșim acolo, hai să facem lucrul respectiv. Poate să însemne și un contract, da? Pe care îl semnezi. Proces și judecată. Deci în viitor aici se hotărăște ceva important, simt eu. Da? Cu un prieten sincer. Poate afli de un prieten de-al tău că a luat o hotărâre. Dar mai văd și pe cineva care îți dă o veste privind relația de cuplu, fie relația ta de cuplu, fie relația sa, pentru că totuși văd aici o ceartă, da? Un conflict, intrigi între femei. Deci în viitor aici sunt niște lucruri ciudate care se petrec. Poate să fie o invitație la o petrecere, la o nuntă, la o logodnă. Ce nu știi tu este că cineva se gândește foarte mult la tine. Tu nu știi faptul că cineva analizează o situație pe toate părțile. Hai să vedem ce e cu persoana asta sau ce e cu gândurile astea. Ei, cineva se gândește aici să-ți facă un cadou, să-ți facă o surpriză. Și este vorba despre acest bărbat matur despre care vorbeam eu. Deci, numărul 1, în curând, da? Ziceam eu că apare vestea asta, care e cu bucurie de la bărbatul ăsta matur, da? Sau de la instituția asta poate să fie. Și uite, bărbatul ăsta se gândește aici foarte intens, la un cadou, la o surpriză. Și văd lacrimi și bani mulți. Da? Lacrimi și bani mulți. Deci omul ăsta se gândește să-ți facă o surpriză sau poate se gândește la niște vorbe pe care i le-ai spus tu și care l-au surprins destul de mult. Pe neașteptate, o scrisoare, un mesaj pe care îl primești. Este o scrisoare sau o veste dintr-o casă străină sau legat de o instituție, o casă mare. Dar vestea asta e cu bucurie mică pentru tine, pe neașteptate. Sau poate este o veste privind un copil, da? Sau o persoană mai tânără. Și ce o să te mire este o femeie. Este o femeie matură, poate e vorba de tine sau e vorba de cineva din jurul tău. Hai să vedem ce o să te mire, ce-i cu femeia asta. Ce o să te mire, uite, iar a ieșit cununie, relație, persoană plăcută și boală. Ce o să te mire aici este o persoană care are niște probleme foarte mari, fie într-o relație de cuplu, fie este vorba despre o femeie care este într-o relație serioasă și poate are niște probleme de sănătate. Da? Este o întâlnire, o discuție aici pe care o ai cu o persoană. Și lacrimi, da? Deci aici o să rămâi surprins de lacrimile cuiva. Hai să vedem aici ce nu știi tu, ce e cu omul ăsta. Ce nu știi tu este că cineva se gândește extraordinar de mult la o sumă de bani. Da? Poate nu i-a convenit suma asta de bani sau poate pentru alții este vorba despre cineva care are niște probleme financiare, parcă e un blocaj aici financiar. Avem un rege de monede, asul de cupe, împărăteasa și asul de bâte. Deci aici sunt niște noutăți. Ia să mai vedem o carte. 6 de monede, da? Cineva aici parcă vrea să facă o surpriză privind o sumă de bani. Deci bani pe care îi primești, bani pe care îi dai.
știu, cuiva parcă nu i-a convenit o veste în legătură cu banii sau în legătură cu o înțelegere, poate în legătură cu un cadou, cine știe. Și să vedem pe neașteptate. Și cu vestea asta. Pe neașteptate, uite, a ieșit regele ăsta de monede și mai avem o carte. Ia să vedem. Am mai sărit o carte și împăratul. Hopa, deci bun, pe neașteptate aici văd un bărbat, clar, deci e un bărbat foarte hotărât, foarte sigur pe el, da? Care îți dă o veste în legătură cu o hotărâre importantă pe care a luat-o. Aici avem așa, Zodia Berbec, Taur, Fecioară, Capricorn. Aici este un șef, este un lider pe neașteptate care îți dă vestea asta. Sau este o persoană hotărâtă. Da, e cineva care își face tot felul de planuri, tot felul de iluzii, dar parcă e cineva care, pe cât e de sigur pe el, pe atât e în altă lume. Și să vedem ce o să te mire cu femeia asta. Cinci de monede, 5 de bâte. Ei, aici o să te mire, nu știu, un conflict sau o discuție în contradictoriu, poate gelozie, nu știu, e ceva legat de un abandon, de gelozie, na, unii, nu știu, poate intrați în contact cu o femeie sau cu o prietenă care are niște probleme mari, poate în relația de cuplu sau într-un contract și atunci vă zice despre chestia asta și vă apucați și rezolvați problema. Deci, surpriza este o femeie curioasă, o femeie sigură pe ea. Regele de spade, regele de cupe. Poate are o legătură cu o problemă medicală a cuiva. O legătură cu zodii de apă, zodii de aer, adică rac, scorpion, pești, gemeni, balanță, vărsător. Na, surpriza e o hotărâre dintre asta foarte dură. Da? Și surpriza este, nu știu, o apăsare mare pe care cineva o are, o greutate mare pe care cineva o duce în spate. A venit și pisica să vă salute, numărul 1. Hai să vedem oracolul ce spune cu situația asta. Oracolul vorbește despre o sumă de bani, despre un noroc foarte mare, despre abundență, adică împlinire, liniște și despre o cheie, da? Despre o soluție pe care cineva o găsește. Apoi avem putere, succes. Hai, jos. Nu vrem. Este o persoană foarte sigură pe ea. Înțelepciune. Distanță, călătorie, control, schimbare. Deci după un drum aici ceva se rezolvă. Parcă ți se deschid niște oportunități. Da. Să vedem și îngerii romantici. Îngerii zic așa, uite, că tu meriți iubire, deci tu ești o persoană care poate să fie iubită. Logodnă, iubirea ta merge la un nivel mai înalt de angajament. Iar următorul mesaj este foarte curând, se va decide ceea ce tu vrei și vine către tine. Deci foarte curând aici e clar numărul 1 că se ia o hotărâre. Fie în dragoste, fie are legătură cu ceva extrem de important pentru sufletelul tău. Iar la baza pachetului avem suflet pereche, o relație de codependență, este o relație puțin toxică, da? Și cam atât. Deci, numărul 1, aici o să rămâneți surprinși de o reacție a unui bărbat din jur. Poate să fie șeful, poate cineva din familie, un prieten, da?
Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și nu uitați că dacă doriți o analiză pentru sufletelul vostru, găsiți oricând gratuit pe aplicația de tarot care îmi poartă numele, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vă îmbrățișez cu drag, o zi sau o seară cât mai frumoasă vă doresc. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra verde. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că îmi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit pe aplicația de tarot care îmi poartă numele, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem, dragii mei, numărul 2, ce trebuie să știți, da? Pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Ia să vedem, numărul 2. Bun, a început citirea. E un noroc aici, numărul 2, pe care nu-l vezi. Nu-l vezi, poate e mascat printr-un ghinion, poate nu vezi. Ceva nu vezi, numărul 2. Da? Cineva aici care te pândește, se gândește să-ți dea o veste în legătură cu niște bani sau în legătură cu o distracție, poate este o investiție, e cineva care se gândește să riște, să-ți scrie, să-ți dea mesaj, poate este o persoană în jurul tău care se gândește foarte mult la bani. Da? Pentru casa ta avem un ofițer, asta înseamnă, nu, pentru tine avem un ofițer. Na, uite, poate e cineva din casa ta care te influențează mult, este vorba despre o persoană care e ca la armată. Persoana asta are un program foarte bine pus la punct, e totul organizat, e totul pus la linie. Poate este și un moment în care ești foarte hotărât, ești foarte sigur pe tine. În unele cazuri e ca și cum rațiunea primează, da? Adică ești mai rațional, mai lucid, ai totul bine pus la punct, ai totul bine organizat. Da? Pentru tine, ce e cu ofițerul? Ia să vedem noi. A ieșit o carte. A sărit. Ia să vedem noi. Lacrimi. Da, aici sunt niște hotărâri foarte dure pe care fie tu le iei, fie cineva din jurul tău le-a luat. E o persoană care vrea să te revadă. Da? O persoană care vrea multe sau poate fi o persoană stabilă din punct de vedere material. Să vedem ce e cu lacrimile astea. Avem o întâlnire. Nu. Pare că este o întâlnire aici rece, oficială, pe care o ai cu cineva, în care se discută despre un sfârșit. Este sfârșitul, unei perioade tare ciudat, dar poate acum se ia o hotărâre și se termină agitația, cearta, conflictul din situația respectivă. Pentru casa ta, în schimb, avem o vizită. Deci cineva care vrea să-ți vină în vizită. Sau este vorba despre o persoană care vrea să te întâlnească. Poate ai niște musafiri sau urmează să ai niște musafiri. Hai să vedem pentru casă. Drum lung, companie plăcută. Deci, parcă cineva de la drum lung îți vine în casă și este o persoană plăcută, te înțelegi bine, râzi, glumești. Pentru alții poate să fie vorba și despre o conexiune foarte puternică pe care o aveți cu o persoană de la drum, de la distanță. Pot fi discuții la telefon sau pot fi discuții legate de o eventuală întâlnire. Da? În curând, avem aici văduva, da? În curând, nu știu, intri în contact cu o femeie văduvă sau o femeie divorțată, o femeie care a pierdut ceva la viața ei și acum are o înțelepciune foarte, foarte mare. Hai să vedem ce e cu văduva în viitor. În curând. Persoana aici supărată, tristă, nu știu, în curând, da? O persoană cu, supărată, o persoană cu bani puțini și supărare, avem proces și judecată, deci
În curând, nu știu, e o veste aici care vine de la o femeie matură, poate e cineva care are niște probleme sau poate este vorba despre tine, da? Că accepti o pierdere a unui loc de muncă, a unei situații, accepti că ceva nu funcționează, da? Și văd o hotărâre care se ia în acest sens. Și cred eu că are legătură, uite, cu aceste lucruri importante pentru tine, despre care vorbeam eu. Că am zis că, uite, pentru tine mi-apare o întâlnire cu lacrimi, cu supărare, în care se hotărăște ceva, dar e o decizie așa luată la rece, deci e ceva sigur, e ceva oficial. Aici e o persoană vicleană la mijloc. În viitor, multă speranță pe care o ai, dar și o dorință de a călători undeva departe. Ce mai văd aici în viitor este că cineva se gândește să vină către tine de la distanță. Unii poate luați o hotărâre importantă privind zona străinătății, mai poate să fie. Ia să vedem în viitor. O bucurie mare, da? Ceva ce speri tu foarte mult să se întâmple și se întâmplă, da? Și o bucurie mare, mare pentru sufletul tău. Pentru numărul 2 simt aici în viitor ca o ușurare, ca o eliberare. Dar vedem că avem și ce nu știi și ce o să te surprindă. Ia să vedem noi. Ce mai e cu bucuria și cu speranța asta? O persoană plăcută, da, în viitor. Deci tu aici rezolvi ceva pe neașteptate. Parcă ți se luminează viața, parcă ți se ușurează ceva. Ce nu știi tu este o relație pe care poate cineva o are. Tu nu știi ceva despre un cuplu din jurul tău. Ia să vedem. Sau despre relația ta, uite, cei care sunteți într-o relație. Hai să vedem. O tranziție, o schimbare, deci tu nu știi aici că un cuplu din jurul tău trece printr-o schimbare foarte mare, se întoarce roata, sau poate să fie și faptul că, uite, tranziție, schimbare, o veste despre un final. Deci tu nu știi aici că, uite, primești o veste despre final. Deci cineva care vrea să închidă o relație cu tine sau poate este vorba despre faptul că în sfârșit reușești să te eliberezi dintr-o relație toxică, dintr-o situație ciudată. Da? Și uite, avem cununie, relație, surpriză și dragoste sinceră. Pe neașteptate, moartea, da? Pe neașteptate ceva se finalizează și cred eu că are legătură cu acest cuplu, cu această înțelegere, cu această relație. Poate este o relație de prietenie sau poate este vorba despre o relație din jurul tău care trece, bineînțeles, în acest moment printr-o transformare destul de mare. Hai să vedem așadar, da? Pe neașteptate. Gelozie și boală, da? În sfârșit, cu gelozie, cu supărare, cineva care are niște probleme foarte mari și cineva care vrea să te revadă. Deci este cineva care e foarte supărat în legătură cu un sfârșit. Și o persoană vicleană aici. Mare atenție pe neașteptate că e cineva care reacționează ciudat. Este o persoană mai vicleană, așa din fire, care îți face o surpriză. Și ce o să te mire? Ok, o problemă, da? O ceartă, poate să fie o problemă mare prin care cineva trece. Hai să vedem. Ghinion. Avem o zi plăcută, deci la o zi sfântă, la o zi mare, un noroc neașteptat, un cadou, un bărbat în vârstă și o bucurie de departe. Și o femeie în vârstă. Deci, uite, pe neașteptate poți să afli despre o persoană din jurul tău, un bărbat, care are o surpriză extraordinar de mare din partea unei femei. Sau o femeie care are parte de o surpriză uriașă din partea unui bărbat. Da? Ce o să te mire? Mai vreau o carte. Da, uite, niște noutăți plăcute care apar, doar că aici e un ghinion mare pe care cineva îl are.
E o problemă mare. Hai să vedem aici ce nu știi tu cu relația asta, că e o relație care s-a sfârșit sau o relație din jurul tău care trece printr-o transformare, printr-o schimbare. Da? Avem o decizie oficială, că a ieșit 6 de bâte, da? Sau o victorie pentru o femeie. Uite, a ieșit regina de cupe și cavalerul de monede. Deci, ce nu știi tu este aici o victorie pe care o ai în legătură cu sfârșitul unei relații. Pentru unii putem să avem legătură cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești. Este o hotărâre foarte puternică pe care o femeie a luat-o și despre care tu nu știi, dar hotărârea asta fie este în favoarea ei, sau dacă ești femeie, uite, este o decizie în favoarea ta, fie aici este vorba despre cineva care a luat o hotărâre dintre asta oficială, da? Uite, are legătură cu niște bani. Hai să vedem pe neașteptate, că eu sunt curioasă ce cu sfârșitul ăsta, cu persoana asta bolnavă, vicleană, geloasă, pe neașteptate. Magicianul, 9 de cupe, 3 de cupe. Ei, pe neașteptate aici e cineva care își urmărește propriul interes. Parcă e cineva care face tot posibilul pentru bucuria sa. Cineva care face un drum scurt către tine sau niște vorbe pe care le primești. Doi de bâte, regina de monede, 6 de cupe. O legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Deci aici o să rămâi surprins de o hotărâre pe termen lung, da? În legătură cu un suflet pereche sau în legătură cu un copil mai poate să fie. Da? Și ce o să te mire? Hai să vedem că e o chestie ciudată. Ce o să te mire? Cavalerul de spade, deci o reacție poate puțin agresivă, îmi vine să spun a cuiva, cineva care are chef de ceartă sau cineva care pornește aici un mic mare scandal. Da? 9 de bâte. E cineva care pur și simplu a obosit să aștepte ceva anume și acum reacționează, acum zice lucrurilor pe nume. Da? Poate e cineva care a evitat o discuție sinceră, a evitat un conflict, a evitat ceva. 2 de cupe, deci e vorba de o relație. Deci tu aici o să rămâi surprins de niște vești pe care le afli în legătură cu o relație. Fie este relația ta de cuplu, fie este o relație din jurul tău. 9 de monede, valetul de spade. Deci cineva care va fi foarte curios în legătură cu o sumă de bani, în legătură cu o încredere. Trei de cupe, da? E o bucurie mică, dar și un sfârșit într-o relație. Deci aici, la numărul 2, voi o să rămâneți tare surprinși de schimbarea asta. Și relație, când spun relație, mă refer, dragilor, și la o prietenie, și la o relație la începuturile ei, și la o relație care e de mult timp. Poate aveți pe cineva în jurul vostru care se află într-o relație, da? O prietenă, cineva din familie și acolo aflați niște vești care vă surprind total. Hai să vedem oracolul, ce spune? Uite, s-a întors o carte, ci că iubire sau o nouă iubire avem aici. Al doilea mesaj este înțelepciune. Deci o persoană înțeleaptă, o persoană care iubește. Văd aici liniște, pace, romantism, succes, mândrie. Deci tu aici e clar că vei avea parte de un succes și de o bucurie, doar că, repet, vei rămâne extraordinar de surprins sau de surprinsă de lucrurile astea pe care le afli. Pentru că, uite, e un mesaj surpriză legat de pace și este un mesaj de la o femeie în vârstă sau de la o femeie supărată, tristă. Blocare, deblocare sau e ca și cum se deblochează ceva, deci găsești o cheie, găsești o soluție la o problemă.
Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Pasiune, da? Și că trebuie să te bucuri de moment, să te bucuri de viață. Și avem factori religioși, și că iubirea ta este influențată de niște factori religioși, de către o cale spirituală. Ei, nu știu, poate aveți o religie diferită sau aveți niște principii de viață diferite. Ți se zice așa, deschideți mintea, sufletul tău pereche, poate să fie diferit de așteptările tale. Deci persoana din mintea ta poate să acționeze diferit față de cum ți-ai imaginat tu. Și apoi avem renunță la a mai controla problema. Lasă situația să curgă într-un mod natural. Avem, da? Aici nu trebuie să mai controlezi situația, pentru că oricum văd că ea se rezolvă de la sine. Adică au ieșit niște cărți care, nu știu, cam sunt de destin. Da? Cam sunt de destin. Ia să vedem. Uite, meriți iubire. Și că tu meriți iubire, ea și te iubește pe tine. Lasă... Atenție la o iubire din trecut sau, nu știu, poate e o senzație așa de deja vu, că îl cunoști pe el de o viață, pe ea, nu știu. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și nu uitați că dacă doriți o analiză pentru sufletelul vostru, găsiți oricând gratuit pe aplicația de tarot care îmi poartă numele, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Și oricând aveți nevoie de o ghidare, mă găsiți cu drag acolo, vă îmbrățișez cu drag și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.